Liza Maximovna s-a uitat pentru ultima dată la masa festivă acoperită. Fiul și nurora s-au anunțat că nu vin doar așa, ci vor să comunice o veste importantă. Ei bine, femeia bănuia ce ar putea fi. Poate că este vorba despre vestea, și de aceea s-a pregătit cu atenție pentru primirea rudelor. Îi plăcea foarte mult să se ocupe de treburile casnice. Din fericire, a trăit toată viața alături de soțul ei, ca într-un zid de piatră, și a muncit atât de curat, pentru sine, fără a se stresa prea mult. De aceea, acum avea și fețele de masă perfect călcate și chiar amidonate, iar șervețelele erau pliate în forme frumoase, iar farfuriile, una mai frumoasă decât alta, așteptau în bucătărie să fie aduse în salon de gazdă. Ar fi fost bine dacă nurora s-ar fi învățat de la ea cum să conducă gospodăria. Erau prea grăbiți și repezi, ea și fiul. Comandă ceva prost pe internet, dă banii curierului și stau, mâncând din cutii de carton în loc să așeze frumos masa, să mănânce și să se bucure de mâncare. Nu va fi bine de la aceste gustări rapide. De câte ori le-a fost spus asta? Chiar și doctorii din acele emisiuni pe care Liza Maximovna le urmărește la televizor, le reamintesc regulat despre importanța unei alimentații corecte. Despre nură sa, totul este o glumă. Nikita și Anna au venit la timp. După fața strălucitoare a nurii, Liza Maximovna a înțeles că bănuiala ei inițială este complet corectă, dar pentru a nu strica tinerilor așteptarea și entuziasmul, nu a clintit nici măcar o sprânceană. Cu mare plăcere și cu cuvinte de mulțumire, a primit din mâinile nurii un buchețel modest, iar fiul a luat o cutie de tortă ambalată și a rugat tinerii să se simtă ca acasă. Tata este încă la muncă, i-a spus ea fiului, așa că, până când gazda nu este aici, tu ești bărbatul principal. Ai grijă, te rog, de soția ta, iar apoi vino la mine în bucătărie. Trebuie să mutăm câteva farfurii mari în salon pentru toți. Liza Maximovna, drăguță, întotdeauna așezi masa atât de bogat, de parcă sărbătorim un jubileu. A zâmbit larg Anna, chiar mi-e rușine să fiu în fața ta, că eu vin și stau, cu mâinile încrucișate. Poate că eu ar trebui să ajut, nu Nikita? Nikita este bărbat, lui îi stă bine cu cărțile în mână, a mai spus femeia, și pentru a-și susține cuvintele a dat din cap fiului, ca să nu întârzie în hol și să meargă în bucătărie. Vestea că Liza Maximovna și Pavel Petrovici vor deveni în curând bunici. Nikita și Anna au păstrat-o până când soțul gazdei s-a întors de la muncă. Desigur, după ce au fost rostite felicitările și speranțele corespunzătoare, Liza Maximovna i-a dorit nurii sănătate. Ar fi minunat dacă ați avea un băiețel, i-a spus ea, dând din cap. Uite, eu l-am născut pe fiul meu Pavel. Și cât de fericit este că are un ajutor și un moștenitor. Ce spui, mamă? Nu a fost de acord Nikita. Dacă se naște o fetiță, vom fi și noi foarte fericiți. Până la urmă, nu este deloc un fapt că copilul nostru va fi doar unul. Suntem tineri, sănătoși, puternici, robusti. Poate că după acest copil va mai apărea o tripleți. Liza Maximovna a râs vesel, ca și cum ar fi vrut să le spună celor din jur că nu se gândește deloc că familia fiului ar putea deveni vreodată numeroasă și încă atât de mult. Tu, Nikita, încă nu ai simțit mirosul prafului. Când vei învăța ce sunt colicile infantile, cum le cresc dinții copiilor și cât de multe trebuie investit în moștenitori, atunci vei înțelege totul. Pavel Petrovici a decis să nu rămână în urmă de soția sa și să-și exprime punctul de vedere asupra evenimentului care se întâmpla. Iubesc soția mea și sunt sigur că vom putea să ne descurcăm cu unul, chiar și cu un bebeluș foarte agitat, a declarat cu încredere Nikita, strângând-o cu drag pe soția sa. Așa că totul va fi bine. Mai ales acum, avem la dispoziție tot felul de scutece, multicuchere, iar eu am comandat soției un robot aspirator acum 2 zile. În general, ne vom descurca cumva, nu ne vom pierde. Tânăra soție l-a privit cu drag pe soțul ei înalt, bine făcut și puternic, și l-a atins atât de delicat pe obrazul său ras, încât Pavel Petrovici a tras din nas zgomotos, iar Liza Maximovna a zâmbit involuntar. Fiul ei a avut noroc să întâlnească o astfel de soție. Și Anna cu soțul ei au avut noroc. Ce bine că tinerii se apreciază, se iubesc, se protejează. Iar acum va mai apărea și un copil. Va deveni o bunică tânără și frumoasă. Minunat! Ce zi! Cuvânt cu cuvânt, tinerii au stat la părinții soțului până seara târziu, când pe stradă s-au aprins deja felinarele. Ei bine, cred că ar trebui să plecăm. Nikita s-a ridicat de la masă, a strâns cu grijă șervețelul de pe genunchi și i-a zâmbit mamei. Pentru că mai am o călătorie de lucru astăzi. Ce spui, fiule, la o astfel de oră, și încă și în zi de odihnă, și brusc muncă? A exclamat Liza Maximovna.
Dar ce să fac? Trebuie să câștig. Nikita a aruncat o privire la soția sa, care stătea lângă el și asculta cu atenție acest dialog. Anna este de asemenea nemulțumită că eu dispar constant, dar îi explic că este pentru ca să nu ne lipsească de nimic. Până la urmă, avem o ipotecă pentru un apartament cu 3 camere și o mașină în credit, așa că trebuie să ne descurcăm cât timp avem posibilitatea. Și, de fapt, este adevărat, sub fereastră se sparge. Tu, Nikita, până nu ai plecat, hai să ia salatele și du-le în bucătărie. Totul ne va fi mai ușor după ce plecați, să eliminăm consecințele serilor noastre. Pe drumul de întoarcere, Anna și Nikita au glumit și au vorbit despre nimic. Tinerii erau căsătoriți de mai puțin de 2 ani și încă se aflau în acea fază fericită a relației, când fiecare cuvânt spus de partener părea o vârf de ingeniozitate. Totul, draga mea. Nikita a sărutat-o pe soție la intrare și a arătat cu ochii spre fereastra lor, care era încă întunecată. Tu mergi acasă, iar eu acum nu voi urca, voi merge direct la muncă și voi încerca să mă întorc mai devreme. Dar dacă nu reușesc, nu trebuie să mă aștepți. Doar culcă-te și dormi, bine? Te iubesc. Trebuie să te odihnești mult și să ai grijă de bebeluș. Să ai vise plăcute. Nikitușca, te voi aștepta, a spus fata, făcându-și buzele ca un copil răsfățat, pentru că vreau să adorm cu soțul meu iubit. Eu sunt căsătorită, înțelegi? Avem în curând un micuț, așa că obișnuiește-te că avem mare nevoie de tine, tăticule. Nikita a zâmbit larg, a mângâiat-o pe soție pe cap. A închis ușa mai bine după ce ea a ieșit și, cu un sentiment de îndatorire împlinit, a repornit motorul. Este clar și evident că nu se gândea să se întoarcă la locul de muncă la clinica privată. Ceva de genul, au găsit un prost care să lucreze în zilele de odihnă. La sfârșitul trimestrului, i-au promis un bonus, așa că tocmai pe acela îl va aduce acasă sub forma unui venit crescut. Acum, Nikita avea cu totul alte afaceri și planuri complet diferite. Voia să petreacă o seară plăcută. Tânărul doctor a zâmbit. După 20 de minute, automobilul lui Nikita deja intra în arcada dintr-un cartier liniștit. Deși Anna, dacă ar fi văzut această arcadă, desigur, ar fi recunoscut-o imediat. Pentru că în această casă locuia Milana. Frumoasa, ușor accesibilă și seducătoare fostă colegă de clasă. Tocmai la Milana se îndrepta Nikita. Cu câțiva ani în urmă, Milana și soția lui Anna au studiat împreună în anul 4 al universității. Dacă Anna încerca să obțină rezultate prin minte și a reușit mult datorită faptului că studia zi și noapte, Milana avea metode complet diferite de a-și atinge scopurile. Niciun student din anii superiori nu refuza să o ajute pe Milana cu studiile în schimbul la câteva seri petrecute împreună. De la 2 la 3, dar Milana, totuși, termina cu succes un an și începea pe următorul. Așa au ajuns la sesiunea de vară după anul 4. Exact în acest moment, Anna l-a cunoscut pe Nikita într-o cafenea. Băiatul era cu câțiva ani mai mare și a intrat acolo să aștepte ploaia în timp ce Anna fusese invitată la ziua de naștere a unei prietene. Din cafenea au plecat împreună, pentru că Nikita s-a oferit să o ducă pe noua cunoscută chiar la ușa blocului. Băiatul a fermecat-o pe Anna cu galanteria și politețea sa, iar după o scurtă perioadă de timp, au devenit oficial un cuplu. Nikita a observat-o pe Milana încă de atunci. Era cea mai strălucitoare din companie, se îmbrăca întotdeauna provocator, se comporta degajat și fără ocoișuri le sugera băieților variante de petrecere a timpului împreună. Adică contrasta puternic cu Anna, care era rezervată și modestă, crescută într-o familie tradițională și care se grăbea întotdeauna să se întoarcă acasă la timp. Nikita a realizat destul de repede că întâlnirile cu Anna nu îi împiedicau nopțile fierbinți cu Milana. Și a reușit să combine plăcutul cu utilul. A se căsători cu Milana, era evident, nu avea sens. O fată atât de zbuciumată nu se încadra în planurile lui Nikita. Și nici mama și tata ei nu ar fi aprobat-o. Prea ostentativ se prezenta, prea pe față. Așa că Anna era altceva, o mireasă de admirat. Modestă și liniștită, dintr-o familie decentă și destul de înstărită. Așa că ziua, Nikita o curtea și în adâncul sufletului o considera deja proprietatea lui. Dar noaptea, de îndată ce ușa se închidea în urma Annai, se desfăta pe deplin în compania fostei sale colege. Dar câte s-ar putea întâmpla, totul are un sfârșit. Nikita a înțeles că Anna așteaptă de la el o propunere în genunchi cu un inel în cutia de catifea și a decis că nu va mai căuta nimeni altcineva, pentru că și-a găsit deja idealul de soție. Anume soție,
Adică o femeie care va fi alături de el toată viața, va împărtăși toate greutățile sale de viață și, ce să mai ascundem, va deveni un refugiu sigur în vremuri de furtună. Nici nu s-a gândit că Anna va trebui să rămână credincioasă. Ceva de genul. Atâta timp cât există o mulțime de milane disponibile, nu va fi niciodată singur, indiferent de ce crede soția sa despre asta. Principalul lucru este că ambalajul, adică aspectul familiei, va rămâne intact. Iar să pătrundă în lumea sa interioară, Nikita nu va permite soției sale niciodată. Dar Milana, contrar obiceiului său, l-a întâmpinat pe Nikita nu cu un zâmbet vesel și o expresie prietenoasă pe față. Fata stătea în bucătăria semi-întunecată și ținea în mână o sticlă de băutură slabă alcoolică ieftină. Nikita a aruncat doar o privire asupra ei și a observat că lângă piciorul mesei stă o altă sticlă la fel, dar deja goală. Judecând după toate, iubita lui nu era în starea de a fi romantică. Și ce s-a întâmplat? A întrebat băiatul calm și fără prea multe sentimente. Nu i-a spus niciodată Milanei că o iubește. Și de ce ar face asta? Nikita pur și simplu se folosea de corpul pe care ea îl oferea, și asta era tot. Nici o iubire, nici o atașare, nici o, dacă e să spunem așa, empatie. Așa că problemele Milanei nu-l preocupau. Dar evident că avea ocazia să petreacă o seară fără plăceri de pat. Din ce bei cu alcool? Nikita a împins cu 2 degete sticla de tonic de la iubita sa. Nu ai nimic de făcut? Mă așteptam să mă întâmpini în costum. Iubiței, ca data trecută, dar ești în așa fel încât ești de-a dreptul dezgustătoare. Milana, într-adevăr, s-a prezentat în fața lui, bâlând spus, nu era pregătită. O bluză de casă șifonată și pantaloni de pijama în carouri. Nikita se uita cu o combinație de îndoială și dezgust la cum Milana, răvășită și fără machiaj, stătea posomorâtă la masă. Ea se uita la el fără viață și își sprijinea capul cu palma, de parcă ar fi fost prea greu pentru ea. Milana a ridicat spre el ochii încețoșați de durere și, strângând din dinți, a scuipat cuvintele. Apropo, dragule, ai dat-o în bară, pentru că sunt însărcinată. Nu am înțeles. În prima clipă, Nikita nu a putut să înțeleagă nimic. Deci, ești însărcinată. Și de ce ai decis că ai dat-o în bară? Pentru că este treaba mâinilor tale, a râs ea urât. Deci, ca să fiu exactă, nu chiar mâinilor, dacă înțelegi la ce mă refer. Așa că, Nikitușca, indiferent cum o iei, ai mari probleme. Te înșeri, draga mea. Nikita a luat cu 2 degete scaunul care stătea lângă el, l-a întors cu spătarul în față și s-a așezat în postura unui călăreț. Nu am nicio legătură cu sarcina ta, pentru că ne-am protejat. Totuși, te asigur că aceasta este problema ta. Milana s-a lăsat pe spătarul scaunului și l-a privit pe Nikita direct în ochi. Știu că mă consider o curvă, dar de când am început să ne întâlnim, nu am avut alți bărbați. Deloc. Înțelegi? Aceste povești, spune-le bunicii tale, drăguță. Starea de spirit pentru o seară romantică a bărbatului a dispărut complet atât de brusc, de parcă nu ar fi existat. Înțeleg că pot pleca? Adică crezi că poți să mă lași în această situație și pur și simplu să te întorci? Și să închizi ușa după tine? Milana nu a mai rezistat și a strâns pumnii și a început să țipe. Ei bine, dacă vrei, nu doar că voi închide ușa, ci o voi trânti bine. A ieșit din fire Nikita. De ce ai decis că eu voi rezolva problemele tale? Maxim, repet, draga mea, Maxim, pot să-ți dau bani pentru avort, ca să te curețe într-o clinică privată bună fără probleme și consecințe. Iar eu, poate, am decis să nasc acest copil. Milana l-a privit pe Nikita din colțul ochiului, bucurându-se de expresia confuză de pe fața lui. Deși bărbatul se străduia din răsputeri să nu-și arate sentimentele adevărate, era totuși evident că se simte neliniștit în lumina acestor vești. De ce te uiți așa la mine? Nu am dreptul să devin mamă? Mai ales că tu, scuză-mă, nu ești cel mai rău donator de material genetic. Și din punct de vedere financiar, nu te poți sustrage de la mine. Vei contribui cu plăcere, pentru că altfel toată lumea va afla despre mica noastră taină. Și nu vrei ca aceasta să devină cunoscută, nu-i așa? Da, Nikita nu voia ca cineva să afle că s-a amestecat cu această Milana. Desigur, îi lipsea soția, dar dacă Anna va afla despre toate escapadele lui, atunci, probabil că nu o va ierta. Nu voia să o piardă pe Anna, așa că rotițele din capul bărbatului au început să se învârtă cu o energie dublă pentru a înțelege cum să evite o prăbușire completă în această privință. Milana se bucura să observe cum Nikita, un tânăr încrezător, se transforma rapid într-un bărbat confuz, pe care ea îl putea,
din obișnuință, manevra în stânga și în dreapta. Așa că, porumbelul meu, problemele mele sunt problemele tale. Cu sens, sentiment și organizare, a spus ea. Așa că nu îndrăzni să pleci, hai să ne așezăm și să ne gândim ce putem face cu asta. Expresia feței lui Nikita era înruchiparea zicalei, înfrânt, dar nu zdrobit. Se foia pe marginea scaunului ca un patrician care este obligat să mănânce în casa unui simplu muritor și se uita la interlocutoarea sa cu speranță. Deci, vrei să mă trimiti la avort? Nu s-a putut abține de la întrebarea directă și concisă a Milanei. Dar tu ce? Mai ai alte opțiuni? A răspuns Nikita cu o întrebare care nici nu lua în considerare o altă desfășurare a evenimentelor. Nu înțelegi că acesta este copilul nostru? Al nostru, deja viu, complet dorit și iubit de mine. Milana însăși nu se aștepta să fie cea care să-l convingă pe Nikita și să apere copilul pe care ea însăși îl urăște cu toată inima cu câteva ore în urmă. În planurile fetei nu intra deloc să devină mamă atât de devreme, mai ales în statutul de complet liberă. Da, ce-mi pasă? A început din nou să se agite Nikita. Dacă tu l-ai vrut, atunci tu. Ai grijă de el. Eu oricum nu voi face. Și nu mai agita fața cu faptul că este, chipurile, de la mine. În primul rând, draga mea, știi foarte bine că pot face un test ADN, iar în al doilea rând, nu vei obține niciun ban de la mine, în afară de cei obligatorii. Îmi voi face salariul minim începând de luna viitoare și voi vedea cum vei trăi cu acești bani. O repulsie a trecut pe fața Milanei. Desigur, nu se aștepta ca Nikita să cadă la picioarele ei și să o umple cu bijuterii pentru că ea a adus în discuție faptul că este însărcinată, dar un astfel de cinism era chiar prea mult pentru ea. Milana s-a născut și a crescut într-o familie numeroasă, unde fiecare era pe cont propriu. Cine este tatăl acelui sau acelei surori? Mama probabil că nu știa, pentru că tații lor se schimbau cu viteza luminii. Foarte devreme, fata a învățat că biletul ei de intrare în viața fericită și luxoasă va fi o educație bună. Așa că, după ce s-a străduit serios după clasa a 11-a, a reușit să se înscrie la universitate. Așa că era o fată inteligentă, dar nu a obținut suficiente puncte pentru a intra în departamentul dorit. Din fericire, a rezolvat această problemă ușor, când a aflat că șeful comisiei de admitere era de sex masculin. Și, în plus, era destul de dornic de plăcerile trupești. Așa că a câștigat concursul de scrisori motivaționale cu brio și, spre fericirea ei imensă, a devenit studentă la universitate. Nimeni dintre frații și surorile ei nu a avut norocul să ajungă la aceste înălțimi. Milana spera foarte mult că cercul ei specific de cunoștințe o va ajuta să-și ocupe locul meritat în viață. S-a agățat de Nikita în speranța că, mai devreme sau mai târziu, el va pleca de la Anna, care era plictisitoare ca o piatră, și o va alege pe ea, strălucitoare, inițiativă, curajoasă și gata de experimente. Când a devenit clar că Nikita nu va schimba alegerea sa, Milana s-a împăcat pentru o vreme. Apoi, 2 linii. Întoarcerea în satul natal nu intra în planurile fetei ambițioase. Judecând după tot, Nikita era de neclintit. Fantoma valizelor pregătite și a chiriei neplătite a apărut în fața Milanei atât de clar, încât ea și-a mobilizat rapid toate rezervele interioare. Nu mă voi lăsa și nu te voi ierta, a spus ea, punând accent pe fiecare cuvânt. Unde ai fi, te voi găsi și te voi denunța. Voi spune tuturor cum ai umblat de la soție și cum apoi ai refuzat copilul. Și ce? Din nou cu o întrebare a răspuns Nikita. Asta pentru o femeie este o rușine să umble de la un bărbat, iar pentru un bărbat este un comportament normal. Cu alte cuvinte, a umbla cu curve este în natura lucrurilor. Și nici pe tine nu te vor mângâia pentru un astfel de comportament. Așa că hai să ne gândim cum putem ieși din această situație cu cele mai mici pierderi. Eu încă consider că copilul nu ar trebui să existe și totul va fi minunat. Eu consider altceva. Milana a înțeles că o discuție plăcută nu va avea loc între ei și a decis să-l expulzeze pe Nikita pe calea bună, înainte de a se certa complet și în capul ei să zboare o farfurie sau altceva. Nikita a fost rapid la o astfel de decizie. Hai să discutăm această problemă mai târziu. A murmurat fata pentru sine. Acum nu vreau să mă gândesc la nimic. M-ai dezamăgit foarte mult, Nikita. Credeam că ești altfel. Iar tu? Te așteptai să vin în genunchi la tine după ce m-ai mințit și m-ai făcut să rămân însărcinată? A ridicat sprâncenele bărbatul. Trebuie să te informez că asta nu se va întâmpla niciodată. Asta a fost tot pentru schimbul lor de opinii. Nikita, în confuzie sufletească, a ieșit din apartamentul Milanei, s-a așezat în mașină și a ajuns acasă, surprinzând-o astfel pe soția sa. Ea l-aștepta mult mai târziu.
Milana a rămas în apartament, privind ușa închisă din derma neagră și gândindu-se la perspectivele ei în cazul în care va naște un copil de care nimeni nu are nevoie. Viața a mers cumva pe calea ei. Anna purta cu plăcere sarcina, suporta liniștită toxicoza. La sugestia soacrei s-a înscris la cursuri pentru viitorii părinți și se considera o soție complet fericită și o viitoare mămică. Nikita a încercat să minimizeze toate contactele cu Milana, de parcă temporar, iar în același timp se gândea cum să iasă din această situație neplăcută și urâtă. Iar Milana, după ce a stat singură câteva săptămâni la rând, a luat o decizie grea, dificilă, dar absolut evidentă în situația ei. Salut, Anuțca, ce mai faci? Milana a sunat-o. Pe fosta colegă, pretinzând că doar vor să socializeze și să împărtășească ultimele noutăți, cine cum s-a descurcat în viață. Salut! Eu sunt bine, încet, ne pregătim cu Nikita să devenim părinți. Anna era o persoană foarte deschisă, calmă și nu avea de gând să-și ascundă situația specială. Mai ales că termenul se apropia de 20 de săptămâni și burtica se făcea simțită. Și tu, cum îți merge, tânără? Nu-ți poți imagina, și eu aștept un copil. Milana radia bunătate de cealaltă parte a ecranului. Ce minunat că putem fi însărcinate în același timp. Asta înseamnă că și copiii noștri vor putea fi prieteni. Fetele au mai vorbit câteva minute, amintindu-și colegii și profesorii, râzând de întâmplările amuzante care s-au întâmplat în anii de studiu. Au discutat puțin despre dificultățile și perspectivele sarcinii. Eu mă duc la o clinică privată, a răspuns Anna la întrebarea despre unde își urmărește sarcina și la ce doctor merge. Este un doctor, știi tu. De fapt, la o clinică ORL, dar doctorii au relații peste tot. Ei bine, eu am avut puțin ghinion, s-a rușinat Milana în răspuns. Merg la o clinică de maternitate obișnuită. Dacă sunt sinceră, este un astfel de coșmar, încât cuvintele nu pot descrie. Cozi veșnice. Obținerea unui bilet pentru medicul dorit este întotdeauna o problemă. Iar ce se întâmplă dimineața în fața laboratorului? Asta este de-a dreptul un coșmar. Anna a compătimit-o pe prietena ei, iar apoi discuția fetelor a trecut la ecografia pe care toate gravidele o fac în al doilea trimestru și care va clarifica sexul viitorului copil. Nu-mi pasă dacă este băiat sau fetiță, a murmurat Anna la telefon. Cel mai important pentru mine este că voi iubi acest copil, pentru că este al meu, iepurașul meu iubit. Iar Nikita, desigur, ca toți bărbații, vrea un băiat. Și părinții lui, de asemenea, își doresc foarte mult să fie un băiat. Se zice că, după aceea, poți naște chiar și o echipă de fotbal de fetițe, dar să fie întâiul, neapărat băiat. Ești norocoasă, a răspuns Milana cu reținere. Eu, știi tu, cu tatăl copilului meu nu ne-am înțeles, așa că el nu-l așteaptă și nu-l vrea. Ce spui? S-a îngrozit Anna, dar dacă ai putea să-l influențezi cumva, să-l constrângi, să-l faci să înțeleagă că copilului îi trebuie neapărat un tată. O, știi, este un exemplar de neclintit, pe care este greu să-l convingi de ceva. Aici Milana nu a mințit deloc. Fetele au mai vorbit câteva minute despre ceva nesemnificativ, s-au despărțit pe o notă optimistă și au închis telefoanele. Anna pur și simplu a închis telefonul și a mers mai departe să se ocupe de treburile ei, dar Milana, după ce telefonul a tăcut, a privit mult timp imaginile prietenei ei, înghețate pe ecran. Acum îi părea rău că, la vremea respectivă, a cedat lui Nikita practic fără luptă. Desigur, ea și Nikita erau din lumi diferite, dar ar fi putut măcar să încerce să-l revendice și să-l facă al ei. Milana nu dorea să se predea atât de ușor, fără niciun motiv. Dacă Nikita i-a făcut un copil, atunci el era obligat să participe la acest lucru. Și ce dacă ea însă și-a făcut astfel încât sarcina să apară? De fapt, s-a relaxat doar pentru o scurtă perioadă și iată. Nu s-a gândit că după câteva întâlniri fără lumânări speciale ar putea apărea un copil, dar iată că s-a întâmplat. Probabil că Milana înțelege asta acum. Voia să-și testeze nervii. Ei bine, și-a testat nervii, proastă cum era. A chemat toată hotărârea de care dispunea, a format numărul lui Nikita și rapid, înainte ca el să apuce să protesteze, a spus la telefon nu doar cu o voce hotărâtă, ci chiar cu o voce de comandant. Trebuie să ajung la ecografie la medic. Da, nu te-ai auzit greșit. La aceeași clinică unde merge soția ta. De ce ții la mine? Nu este prea multă onoare pentru mine. M-am săturat să mă plimb prin spitale de proastă calitate și să ascult doctori necompetenți. Fă-mi o trimitere pentru ecografia din al doilea trimestru și plătește-o, te rog. Atunci și Ana va putea trece liniștită prin ecografie. Nu va afla despre anumite lucruri,
despre care aș fi vrut să-i spun de mult. Milana nu avea nicio îndoială că Nikita va fi furios, dar cerințele ei le va îndeplini. Pentru că nu cerea atât de mult, iar el ar putea pierde totul. În primul rând, familia și reputația. Ce-i atât de greu să-i plătească o singură ecografie? Melania a simțit brusc o invidie acută. Voia să vină la o clinică curată cu personal politicos și apoi să primească nu o foaie galbenă subțire cu hieroglife neclare, ci primele imagini ale viitorului ei copil. A meritat asta. Și copilul ei a meritat și el. Să plătească Nikita. Așa cum se aștepta Milana, bărbatul nu a venit. Era entuziasmat de această idee. A înjurat mult și a amenințat că va spune totul soției, dar va face astfel încât Milana și monstrul ei, așa cum a numit viitorul copil, să fie pur și simplu șterse de pe fața pământului. Fata nu a dat atenție acestor strigăte, pentru că știa că Nikita își prețuiește reputația și, de asemenea, își prețuiește soția legală. Așa că nu s-a mirat deloc când, după câteva zile, Nikita i-a trimis prin mesager data și ora vizitei la clinică pentru ecografie. Așa ar fi trebuit să fie de la început, a spus Milana, uitându-se la ecranul telefonului. Avea o mare tentație să-i spună Anei tot ce știa despre soțul ei. Și să lase apoi porumbeii, care se tăvălesc atât de mult încât devine dezgustător, să se descurce singuri. În acea zi, Ana mergea la clinică cu o stare de spirit ridicată. Doar un singur lucru îi umplea puțin gândurile. Nikita nu avea cum să ajungă la ecografie, pentru că a fost adus de urgență un pacient de rang înalt la clinica lui. Soțul a spus doar că, imediat ce se va elibera, va sări în mașină și va veni la ea, dar, cel mai probabil, nu va reuși. Poate ar trebui să cer asistentei să mă schimbe cu cineva care este următorul pe listă? A întrebat Ana naiv. Nu, ce spui? Nu trebuie. I s-a părut că fie Nikita s-a speriat cu adevărat de o astfel de perspectivă, fie s-a întâmplat ceva. Nu trebuie să schimb nimic. Oricum voi vedea tot ce am nevoie pe disc. Totul va fi făcut pentru tine, ți se va da și acasă, ne vom uita pe computer. Așa că nu te îngrijora. Du-te, totul va fi bine. Ei bine, bine. Ana a sperat că acum îi vor spune ceva bun despre viitorul ei copil și a pășit cu zâmbetul pe buze în clinică. Asistenta zâmbitoare a invitat-o în cabinet, a așezat-o pe canapea, iar apoi a venit și doctorul. 20 de minute mai târziu, tânăra femeie a ieșit din cabinet ca pe aripi. În primul rând, cu copilul, după cum s-a dovedit, totul era perfect. Se dezvoltă conform termenelor și este complet sănătos. În al doilea rând, doctorul i-a spus cu încredere că ea și Nikita așteaptă un băiețel. Nu că Ana a luat în serios cererile soacrei de a le dărui neapărat un băiat, un nepot, dar totuși, faptul că copilul pe care îl poartă este de sexul dorit, a fost plăcut pentru tânăra femeie. Și Nikita, fără îndoială, se va bucura. Doar că îi pare rău că el nu a venit încă. În secret, Ana spera foarte mult la asta. Tânăra femeie s-a dus la lift, pe drum formându-le pe soț și sperând că Nikita este deja pe undeva în apropierea clinicii. Trebuie să-l bucur pe soțul ei iubit și să-i arate cu mândrie protocolul ecografiei, unde doctorul a atestat cu semnătura sa că în curând vor deveni părinți unui băiețel minunat. Întorcându-se după colț către lift, Ana era deja pregătită să apese butonul de apel, dar s-a oprit brusc și a ascultat cu atenție. Ți-am spus, găină, să nu te apropii de mine. Se auzea o voce familiară și dragă a lui Nikita. Ți-am făcut o programare. Ce altceva mai vrei? În general, hai, dispar de aici și fă în așa fel încât să nu te mai văd. Mai bine te pierde undeva. Fu, Nikita, cât de nepoliticos și negalant ești. A râs Ana în răspuns, auzind-o pe prietena Milana. Ana a recunoscut-o imediat pe prietenă. Vocea ei era foarte memorabilă. Ciudat, de ce soțul ei, care era bine educat și foarte politicos, a început să vorbească așa cu Milana? Desigur, știa că Milana nu era un dar de la Dumnezeu, dar totuși nu până la acest punct. Salut, dragul meu! Ana a ieșit din spatele colțului și s-a aruncat în brațele lui Nikita. Sunt atât de fericită că ai venit. Îți poți imagina, mi-au spus că vom avea un băiat. Toată ecografia mi-a fost înregistrată pe disc, așa cum ai vrut. Putem să ne uităm la toate diseară. Fiul, este minunat! Nikita a îmbrățișat-o călduros pe soție și a sărutat-o atât de strâns, încât Ana a uitat de conversația ciudată. Între timp, Milana i-a aruncat o privire urâtă, invidioasă cuplului, s-a întors și a plecat demonstrativ pe coridor în direcția cabinetului unde avea programată ecografia. Durerea, umilința, invidia și supărarea îi ardeau sufletul femeii. Dacă ar fi reușit la timp să-l desprindă pe Nikita de această proastă Ana,
Acum ar fi fost în locul ei. Ar fi fost soția acestui bărbat. Ar fi așteptat un copil în căsătorie legală, iar viitorul ei copil ar fi fost protejat. Dar așa, ea nu era nimeni. Nikita știa asta și își permitea să se comporte cu ea mai rău decât cu un câine vagabond lângă intrare. Dar Milana era hotărâtă să se răzbune pe Nikita pentru toate umilințele sale. Și pentru acele cuvinte teribile din lift, de asemenea, să se răzbune. La conversația ciudată, de care a fost martor întâmplător, Ana a revenit abia după câteva zile. Cumva, au avut o discuție despre prietenii de la universitate, iar Ana a întrebat liniștită pe Nikita ce a fost acea conversație. Dacă sunt sinceră, nu am crezut niciodată că poți vorbi cu o femeie în acest ton. Cu o falsă groază, a spus ea. Dragul meu soț, te rog, dezvăluie-mi îndoielile mele că ești bine educat și foarte politicos. Asta e doar că s-a agățat de mine, ca o frunză de baie, știi tu unde, a explicat Nikita repede. Îți amintești că mai înainte comunicam în companie. De acolo mă știe. A insistat că trebuie să facă ecografia de sarcină și a cerut să-i vorbească. Se pare că vrea să ajungă doar la cel mai bun doctor și doar la această clinică. Da, i-am spus că voi merge acolo, a dat din cap Ana. Deci, din acest motiv m-a tot deranjat. Dar eu sunt bună cu tine și mă amintesc că voi doi ați fost chiar prieteni. Așa că am mers să-i fac o favoare, i-am făcut o programare, iar ea, când m-a întâlnit în lift, eu mă îndreptam spre tine. A început să insiste că ar trebui să o mai înregistrez undeva. Dacă sunt sincer, pur și simplu mi-a pierit răbdarea, așa că i-am explicat totul cum este. Bine, dragul meu. Doar că data viitoare, poate, ar fi bine să o faci mai politicos? Ana era o persoană bună și plină de compasiune și empatiza sincer cu prietena ei, care urma să devină mamă singură. Știi, Nikita, nu toți bărbații sunt atât de buni ca tine. De exemplu, Milana a fost lăsată de un bou. Bou, spui? S-a animat Nikita și a început să râdă. De ce râzi? Este un bou adevărat. Ce bărbat normal părăsește o fată care este însărcinată de el? Adevărat, pentru asta trebuie să fii un bou adevărat. A fost de acord soțul, dar Ana a văzut că lui Nikita îi era vesel. Săptămânile treceau, iar Ana a început să-și pregătească bagajele pentru maternitate. Era o sarcină dificilă, pentru că voia să aleagă tot ce era mai bun pentru copilul ei. Viitoarea mamă a așezat cu drag toate lucrurile necesare și visa că în curând își va lua pe brațe pe Andrei, așa cum era hotărât să-l numească pe băiat. Ce fericită era Ana în acele momente! Milana nu a deranjat pe nimeni practic până în momentul nașterii. Nikita spera chiar că fosta lui iubit a dispărut undeva din oraș și că nu va mai auzi niciodată vocea ei. Dar cu câteva săptămâni înainte de evenimentul așteptat. În timp ce el era la muncă, a primit un alt apel de la Milana. Ea cerea ca iubitul să-i organizeze posibilitatea de a naște prin contract la centrul perinatal din orașul lor. Ce? Crezi că voi tăcea mereu despre cine mi-a făcut acest copil? A întrebat Milana cu ironie. Ca să înțelegi, Nikita, pentru copilul meu aș fi în stare să-mi rup gâtul oricui. Așa că Ana va naște în ignoranță fericită cu o echipă personală, iar eu, după părerea ta, voi zbura pe o canapea rece în spitalul de cartier? Nu, dragul meu, cu mine acest truc nu va funcționa. Dacă ți amintești, eu vin dintr-o familie numeroasă și foarte săracă, iar noi, băieți, suntem isteți. Așa că hai, tată, străduiește-te și organizează-mi nașterea prin contract. Știi numele meu de familie și datele mele îți sunt cunoscute. Nikita înțelegea că Milana îl ține de gât. Nu voia să recunoască totul și să piardă tot ce avea. Așa că, voind nu, a fost nevoit să ia legătura cu angajații centrului perinatal și să caute o posibilitate de a face ceea ce îi cerea fosta iubită. Până la urmă, nu i-a fost greu. A spus aproape adevărul, că prietena soției va naște cam în același timp. Și cele două fete ar dori ca nașterile lor să fie confortabile și liniștite. Nikita a fost asigurat că instituția lor este cea mai bună din regiune și că poate fi sigur că și soția lui va fi în mâini de încredere. Ei bine, și prietena soției, desigur. Se spunea că totul va fi bine, totul se va aranja. Și trebuia să se întâmple o coincidență atât de amară, încât Ana și Milana au simțit aproape simultan contracțiile. Nikita a dus personal soția la maternitate și s-a uitat cu teamă în sala de primire, sperând că Milana nu va apărea pe neașteptate la ușă și nu-l va prinde cu burta rotundă la zid. De data aceasta, bărbatului a fost noroc, pentru că ambulanța a adus-o pe Milana la maternitate imediat după ce el a ieșit din sala de primire și s-a așezat în mașină. Nikita a plecat la muncă, fără să știe că în acel moment se vor naște aproape simultan doi copii ai săi.
Unul pe care îl iubea în felul său și pe care îl aștepta, pentru că urma să se nască în căsătorie legală, primul nepot iubit al bunicilor și bunicilor. Al doilea copil, care nu era dorit de nimeni, în afară de mama lui, nu-l interesa deloc pe Nikita și pe rudele lui. Și în naștere ceva a mers prost. Probabil că oamenii au dreptate. Nu întotdeauna, chiar dacă îți dorești foarte mult, totul iese perfect. Milana a născut relativ ușor și repede, în câteva ore, și deja la prânz s-a aflat în salon cu copilul. Totuși, tânăra mamă se simțea pur și simplu îngrozitor. Slăbiciunea și durerea au căzut peste ea brusc. Și mai era și înțelegerea că nimeni nu va veni să o susțină, să se uite la copil și să-i ureze toate cele bune fiicei ei. Milana a scos telefonul, a făcut o poză și a deschis mesagerul. În schimb, la Ana ceva nu se lega deloc. Numeroase perfuzii cu oxitocină și doctorii care apăreau în salonul ei se uitau, ascultau, se consultau. Apoi plecau, fără să contribuie la faptul că Nașa credea în forțele ei. Intuitiv, Ana înțelegea deja că se întâmplă ceva înfricoșător și neclar. Între timp, Liza Maximovna a aflat deja de la fiul ei, care menține legătura cu soția, că nașterea, ca să spunem așa, nu a decurs bine. Femeia a zburat la centrul perinatal și, folosindu-se de vechea cunoștință cu medicul șef, a stat în birou. Ei bine, spunem, ce se întâmplă? Totul este foarte rău? A exclamat ea din când în când. Ce fel de fete sunt acestea? Nu pot naște normal. Îmi amintesc că atunci când l-am născut pe Nikita, am curățat toată casa, am gătit mâncare pentru soț pentru câteva zile. Am pregătit totul din timp și abia apoi am observat contracțiile, am chemat ambulanța și am plecat la maternitate. Ce generație? Ce vrei, Liza? A ridicat din numeri medicul șef. Toți sunt așa, consideră, sau unul din 10. Dacă ai ști câte nașteri problematice avem acum. Când am studiat, nu era așa ceva. Acum, parcă a apărut o epidemie. Știrile din sala de naștere continuau să fie îngrijorătoare. Acolo perioada fără apă a fost deja lungă, iar contracțiile erau neproductive. Medicii șehi se uitau cu compasiune la prietena care se prăbușise în scaun. Și cel mai rău era că era prea târziu pentru cezariană. Și ce vom face în acest caz? Liza Maximovna era o femeie inteligentă, soție și mama unor doctori buni. Era o dinastie, așa că înțelegea perfect ce înseamnă o combinație de factori care nu prezice nimic bun pentru viitorul ei nepot. Să așteptăm? A ridicat din numeri medicul șef. Ce să facem? Ascultă, dar noi nu suntem în câmp în secolul trecut, ci într-un centru perinatal. Fă ceva. Lasă-i pe aceștia să alerge. Dar ei deja aleargă și încearcă să facă ceva. Dar, înțelegi, medicii nu sunt zei. Vom încerca să facem ceva. Deci nu te aștepta prea mult. CTG-ul este slab. Liza Maximovna și-a lăsat mâinile. Înțelegea perfect că vechea cunoștință o îndrumă spre faptul că nepotul ei nou născut, chiar dacă va supraviețui, nu va fi un copil sănătos și normal. Iată-ți bucuria întregii familii. Iată-ți fericirea. Iată-ți moștenitorul. Și Nikita tău cum este? Doar ca să spună ceva, medicul șef a schimbat subiectul. Ce spune? Nu se grăbește la soție? Nikita spune prostii. A dat din mână iritată Liza Maximovna. A plecat deja de la muncă, dar nu se grăbește să vină aici. S-a îmbătat acasă. Voia deja să sărbătorească nașterea fiului, iar acum, vezi, a apărut o problemă, așa că îi pare că îi se pare ceva. Vorbește despre un alt copil, că cineva i-a trimis o fotografie. Spune că a devenit tatăl unei fiice, iar fiul, probabil, nu-l va aștepta. În general, Nikita a căzut în depresie. Și medicii nu sunt zei, a declarat cu autoritate medicul șef din nou. Așteaptă. Poate că totul se va aranja. Nu suntem niște neștiutori, totuși. Ușa deschisă a biroului înalt părea să contrazică afirmația doctorului. Ca într-un vis, Liza Maximovna a realizat că tocmai a fost anunțată prietenei ei. Copilul nu a supraviețuit. Mama lui este inconștientă. A născut, s-a întors spre ea medicul, doar că acolo totul este deja clar. Un punctaj de 1 punct pe Apgar. Prognoza este negativă. Așa se întâmplă. O tăcere a umplut camera pentru o vreme, ca o greutate de plumb. Liza Maximovna a auzit cum îi pulsează sângele în tâmple. Cum a fost posibil? Nu se așteptau. Așteptau pe Andrei, se pregăteau. Și ce se va întâmpla acum cu Nikita și Ana? Cu inima grea, s-a gândit la cine să sune prima dată, la soț sau la fiu.
Decizând că soțul este acum la schimb și nu ar trebui să-l deranjeze, a format numărul lui Nikita, pregătită să audă de la celălalt capăt al firului plânsul fiului ei Beth. Cu toate acestea, Nikita, contrar așteptărilor mamei, s-a adunat brusc și chiar vocea lui s-a schimbat instantaneu. Ana știe deja ce s-a întâmplat? A întrebat el sever. Liza Maximovna a fost confuză, pentru că nu se aștepta la o astfel de reacție din partea lui Nikita. Se pregătea să-l consoleze pe fiu și să-i spună că nu totul este pierdut, dar, de fapt, s-a întâmplat că el îi pune întrebări și cere răspunsuri. Nu, Ana este inconștientă. A pierdut mult sânge. A raportat clar, ca un soldat nou în formație, Liza Maximovna. Dar când își va reveni, va trebui să... Nu trebuie să faceți nimic, a tăiat Nikita brusc. Nu mai pot să mă urc la volan, pentru că am băut. Acum chem un taxi și vin la voi. Faceți tot posibilul ca soția mea să nu afle ce s-a întâmplat. Totul. În 15 minute sunt la voi. E clar? Liza Maximovna s-a uitat cu uimire la telefonul din mâna ei, care s-a făcut imediat tăcut. Nikita nu a mințit. A trecut foarte puțin timp și deja stătea pe pragul biroului medicului șef, iar fața lui nu exprima nimic bun. Așa se întâmplă. Medicii șefi au încercat imediat să se justifice, crezând că tânărul tată va avea pretenții la adresa lor. Știu că se întâmplă de toate, a grăbit să o liniștească Nikita. Dar acum, vă rog, ascultați-mă, vă voi spune ce trebuie să faceți. Doar, vă implor, nu puneți întrebări suplimentare. Nu putem face asta, a clătinat din cap medicul șef cu 30 de minute mai târziu, când Nikita i-a expus esența planului său. Nu aveți de ales și va trebui să faceți asta, a spus bărbatul, punând accent pe fiecare cuvânt. Înțelegeți că nu voi lăsa piatră pe piatră de la această instituție dacă soția mea va ieși de aici cu mâinile goale în loc de copilul așteptat? Sunt și eu medic, iar tatăl meu este medic, știți foarte bine asta. Toți înțelegem că fiecare document pe care medicul îl scrie este pentru procuror. Vă asigur că, cu ajutorul unor cunoștințe de rang înalt, vom găsi neajunsuri în istoricul nașterii și vom obține cu siguranță o acuzație, iar apoi, în consecință, o sentință. Dar ce vă va ajuta faptul că vom lua copilul de la o altă femeie? Nu este un serial brazilian. Este viața. Această femeie a așteptat cu siguranță copilul ei. Acasă o așteaptă tatăl copilului. Nu pot să procedez așa. Pur și simplu nu pot. Dar poți ajunge la închisoare pentru servicii medicale de proastă calitate? A întrebat sarcastic Nikita. În plus, dacă am început să vorbim deschis, îmi permit să vă asigur că tatăl acestui copil nu o așteaptă acasă pe această naștere. Cel puțin pentru că tatăl acestui copil sunt eu. Așadar, tot voi crește copilul meu, iar soția mea nu va afla niciodată nimic. Liza Maximovna a oftat ușor în scaunul ei și și-a pus palma pe buze. Din expresia feței ei, era clar că nu crede niciun cuvânt din ceea ce spunea fiul ei. Faceți ce doriți, dar vă implor, gândiți repede, până când soția mea nu și-a revenit și nu a cerut-o pe Andreea. Este imposibil. A strâns buzele medicul șef al centrului perinatal. Pentru așa ceva poți ajunge foarte repede în judecată. Atunci veți merge în judecată pentru moartea intranatală a copilului? A spus Nikita cu fermitate, iar mama nu-l recunoștea acum. Timp de câteva momente, toți trei au tăcut și s-au uitat unii la alții cu o expresie deznădăjduită. În cele din urmă, medicul șef a ridicat privirea și toți au înțeles că este de acord cu aventura pe care Nikita i-a propus-o. Apoi, după un sfert de oră, o asistentă a intrat zâmbind în salonul Milanei și i-a spus că doctorul i-a prescris injecții. Asta este pentru a ajuta uterul să se contracte mai bine, a zâmbit femeia. Imediat după injecție, Milana a simțit o mare dorință de a dormi. S-a uitat la fiica ei, care sfărăia dulce în pătuțul de plastic, a zâmbit, s-a întors pe partea cealaltă și a adormit. Când tânăra femeie și-a deschis ochii, afară era deja întuneric, iar copilul nu mai era lângă ea. Ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat? Milana a început să se agite pe pat, regretând că în salonul comun se află acum complet singură, fără vecine. Nimeni nu a reușit să o așeze încă. Tu, fetiță, nu te mai agita, totul va fi bine. A liniștit-o o asistentă în vârstă, care a intrat la strigătele Milanei. Cât timp ai dormit, a intrat un anesterist. Nu i-a plăcut ceva la fetiță. Fie că are icter, fie altceva, nu am fost atentă. În general, au dus-o în secția de copii, iar ție îți vor aduce mâncare mai târziu. Sarcina ta acum este să stai și să aștepți doctorul. Milana a crezut-o pe asistentă, pentru că femeia vorbea foarte convingător, căci ea însă și credea în asta.
Toți angajații maternității au primit exact informațiile pe care trebuiau să le ofere pentru ca versiunea să fie cea mai plauibilă. Medicii șehi s-au străduit ca, în afară de ea și de cea mai apropiată asistentă, nimeni să nu știe tot adevărul despre schimbul de fetițe. Cât despre echipa care era la curent cu sexul copilului pe care Ana l-a născut, cu ei s-a discutat foarte serios și li s-a explicat despre responsabilitatea penală pentru asistența de naștere de proastă calitate. Personalul medical, care a fost îngrozit de înțelegerea că nașa are rude de rang înalt, a fost întotdeauna de acord cu orice fals și orice tăcere, doar pentru a continua să trăiască liber și să nu răspundă pentru nimic. Așa s-a întâmplat că atunci când Ana și-a revenit după naștere, i s-a spus cu un zâmbet că copilul ei a fost pentru o vreme sub oxigen, dar acum este complet sănătos și în curând îl vor aduce pentru hrănire. Fetița ta este pur și simplu minunată, atât de rumenă, i-au spus cu un zâmbet tinerei mame. Asta nu se poate, noi avem un băiat, la ecografie, a spus Ana, zguduită, care încă nu înțelegea bine. La ecografie, probabil, s-au înșelat, pentru că fetița este cea mai naturală, iar moașa continua să zâmbească drăgălaș. Și după câteva minute, în salonul separat cu toate conforturile, pe care Ana îl ocupa, a intrat Nikita în halat de unică folosință și bonetă. În brațe ținea un pachet prețios și radia bunătate, bucurie și fericire. Nu știu cum să-ți exprim recunoștința, dragă. Mi-ai dăruit sensul vieții, a spus el, întinzându-i fetița Anei. Nu ești prea supărat că nu avem băiat? A întrebat fetița cu voce joasă, temându-se să audă răspunsul. Ce spui? Cum poți să vorbești așa? Se pare că s-a și supărat puțin Nikita. Ce contează ce sex are copilul, dacă îl vom iubi indiferent de orice? Este al nostru. Este copilul meu și al tău. A venit pe lume ca să-l iubim. Uite, mi se pare că seamănă foarte mult cu tine. Pur și simplu este o copie. Tânăra mamă era atât de fericită, încât soțul nu se gândește să-i reproșeze faptul că copilul nu este de sexul dorit, că a luat cu bucurie fetița în brațe și a recunoscut că fetița seamănă foarte mult cu ea, deși, de fapt, nu vedea nicio asemănare. Da, și cum poate fi el observat, dacă ea este atât de mică? Anna îmbrățișa cu entuziasm fetița. Asta înseamnă că va fi a noastră Adriana, a propus tânăra mamă. Nikita era pregătit pentru orice, doar ca soția să nu afle niciodată despre înlocuire și a fost bucuros să accepte numele Adriana. Chiar și Marfa poate să o numească așa. Doar să nu afle niciodată ce s-a întâmplat aici. Și acum, Mila nu mai avea niciun as în mânecă. Acum nimeni nu va putea dovedi că ea a născut copilul exact de la el, deoarece iubita nu va putea niciodată să facă un test ADN. Șah și mat, curvă. Mila a ieșit din maternitate cu inima frântă. Nu înțelegea cum poate fi așa. De ce fetița, care era complet sănătoasă la naștere, dintr-o dată, conform cuvintelor medicului, a început să se sufoce și după câteva ore a murit în secția de pediatrie. Mama îndurerată a văzut doar pe scurt fetița ei, când a venit să o viziteze în reanimare și nu știa ce să gândească. Nu au lăsat-o să se apropie de incubator, spunând că părinții nu au voie să intre la bebelușii. În trupul, învăluit în cabluri, era greu de recunoscut acea fetiță care dormea în halatul ei roz. Mila a fost convinsă că este mai bine să delege imediat toate formalitățile legate de înmormântare centrului perinatal, deoarece cei care nasc prin contract au întotdeauna un statut special aici. Chiar și medicul șef a venit personal să o convingă pe Mila că, dacă va decide să nască următorul copil aici, instituția îi va oferi o reducere uriașă la servicii. Milița, vei avea cu siguranță copii sănătoși și puternici, a ciriit femeia. Așa se întâmplă uneori, înțelegi? De la noi nu depindea nimic acolo, nici de la voi. Mila înțelegea, desigur, dar cât de mult o durea. Cum dorea să transforme această durere, măcar într-un apel către Anna cu fericirea ei. Ea a ieșit din maternitate fericită, cu siguranță cu bebelușul în brațe. Numai ea, ca un câine vagabond, nu a fost observată și copilul ei a fost distrus. Amărăciune! Cât de amar! Dar Mila nu a avut curajul să sune pe nimeni și să povestească nimic. Nu dintr-o generozitate sufletească și bunătate mare, ci exclusiv din cauza că a trebuit să rezolve urgent ceva legat de locuință. Dacă înainte putea spera cumva că Nikita, sub amenințarea de a fi descoperit, va sponsoriza pe ea și copilul, acum, din păcate, Mila nu avea nimic de prezentat. Așa că tânăra femeie s-a gândit, a plâns câteva nopți după copilul ei pierdut și a decis că nu are ce căuta în capitală. Mai bine să plece acolo unde va putea începe totul de la zero. Nimeni nu a observat dispariția Milei din oraș. Anna se ocupa cu devotament de micuța Adriana, care, pe măsură ce creștea, devenea din ce în ce mai asemănătoare cu soțul ei,
iar acest lucru o bucura enorm pe tânăra femeie. Bunicii din ambele părți nu o lăsau nici ei din ochi pe fetiță. Cu alte cuvinte, viața tinerei familii era destul de stabilă și bună. Chiar și Nikita a limitat temporar legăturile cu alte femei, exclusiv pentru a nu fi descoperit. Familia fericită a sărbătorit cu zgomot și pompă primul an de viață al Adrianei, apoi și al doilea și al treilea. Fetița a început să meargă la o grădiniță privată, iar Anna a început să lucreze la aceeași clinică unde soțul ei era administrator. Nimeni dintre ei nu mai ținea minte de Mila și de tot ce a fost legat de ea. Mila însă nu a dispărut. La început, i-a fost greu, dar oare era greu pentru o fată să se obișnuiască cu ideea că trebuie să câștige greu pâinea? Dintr-un motiv sau altul, metodele anterioare de a-și atinge scopurile nu o mai atrăgeau pe Mila, iar ea a renunțat la ideea de a umbla cu bărbați prin paturi. Acum dorea o dragoste sinceră și mare, care să dureze odată pentru tot restul vieții. O astfel de dragoste i-a ieșit în cale Milei din întâmplare, și anume, în sensul propriu al cuvântului. Fata nu a reușit să se mențină pe trotuarul alunecos în iarna sudică, iar tânărul care a ajutat-o cu eleganță să se ridice de pe pământ a devenit soțul ei după 1 an și jumătate. Mila nu a mai mers în capitală, deoarece acolo nu a aștepta nimic, în afară de amintiri neplăcute și dezamăgiri. Adriana a împlinit 5 ani, iar Nikita și Anna au devenit părinții celui de-al doilea copil. A venit pe lume frumoasa Sonia. Anna a observat imediat că a doua ei fiică se deosebește mult de sora mai mare. Era mult mai zâmbitoare și mai liniștită, a început să stea și să meargă mai devreme, învăța mult mai ușor ceva nou și, în general, părea că atrăgea atenția celorlalți membri ai familiei. Odată, Anna a decis să discute despre acest subiect cu soțul ei. Nikita, nu ți se pare că bunicii? De fapt, ce spun e? În general, nu ți se pare că părinții tăi o evidențiază semnificativ pe Sonia și acordă mai puțin atenție Adrianei? Cum ți-a putut veni așa ceva în minte? S-a mirat Nikita. Niciodată nu am observat că una dintre fetițe ar fi fost neglijată. Dar a spus asta doar de fațadă, pentru că, de fapt, Nikita vedea clar. După nașterea Sofiei, mama lui parcă a înnebunit și a demonstrat clar cine este nepoata ei principală, iubită și unică. De data aceasta, bărbatul i-a reușit să atenueze impresia soției sale despre comunicarea cu părinții lui, dar a decis să nu aștepte următoarea ocazie și a mers la mama sa. Liza Maximovna nici măcar nu a încercat să se apere. Da, Adriana este străină pentru mine. Acum înțeleg clar asta, când lângă ea este surioara ei. Adriana a fost născută de cine știe cine. Nu este deloc sigur că este de la fiul meu. Dar Sonia s-a născut în familie. De la Nură, pe care o cunosc bine. Nu pot face nimic în privința asta. Mama, înțelegi că, în primul rând, mă pui pe mine în pericol? Și pe prietena ta, care conduce maternitatea, a șoptit Nikita, știind că secretul lor este prea fragil. Dar eu nu am spus adevărul Anei tale, a răspuns Liza Maximovna. Poate că sunt eu ciudată. Iubesc o nepoată mai mult decât pe alta. Te vei juca, mama, și Anna va afla totul, a murmurat Nikita, părăsind casa părinților într-o stare proastă. El însuși nu știa că cuvintele lui se vor dovedi a fi profetice. La doar câteva săptămâni după această conversație, familia zgomotoasă se pregătea să sărbătorească o nouă zi de naștere a Adrianei. Pentru aceasta, părinții grijului au comandat un program de spectacol într-o cafenea pentru copii. Au invitat colegii de clasă ai fiicei, iar pentru părinți, desigur, au pregătit o masă în sala alăturată. Anna a ieșit la toaletă pentru a se aranja și, sincer, nu avea de gând să asculte. Dar vocea Lizei Maximovna dintr-un mic coridor se auzea atât de clar, încât tânăra femeie nu a avut de ales decât să devină martoră la conversația ei telefonică. Nu pot, la Roca, pur și simplu nu pot. Mă uit la această Adriana și înțeleg că este străină pentru mine până în măduva oaselor. Și am vorbit despre asta cu Nikita, m-a certat, dar eu nu pot să mă stăpânesc. Când îmi amintesc că am născut-o de la cine știe ce aventurier, și bine că, dacă într-adevăr este de la fiul meu, și nu a fost concepută în subsoluri. Semănă, dar putea să se întâmple orice. Iar a doua fetiță, se vede imediat, este din neamul nostru. Acolo este și o mamă bună, și un tată care nu a dezamăgit. Iar la cea mare, probabil, genele mamei naturale își fac simțită prezența, pentru că cu fiecare an devine tot mai antipatică pentru mine. Când îmi amintesc acea zi când s-a născut nepoțelul meu. Ei bine, îți amintești ce s-a întâmplat, nu-i așa? În general, când îmi amintesc, mă cutremur și nu vreau să o văd nici măcar pe Adriana. În primul moment, Anna a vrut să se revolte și să afle de când socră sa o consideră curvă. Adică,
A născut fetița mai mare o femeie căsătorită, dar așa, care umblă prin subsoluri. Dar, după ce a ascultat conversația, a fost pe punctul de a aluneca pe perete. Nu înțelegea multe, dar era clar că s-a întâmplat ceva despre care nu știa. Menționarea nepoțelului aducea o confuzie totală în această conversație. Până la sfârșitul serii, tânăra femeie a fost în conflict, prea tăcută și gânditoare. Ce ai, draga mea? De ce ești atât de tăcută astăzi? A zâmbit Nikita târziu în seară. Te-ai făcut ca și cum ai fi căzut în apă? Ieri, Anna ar fi fost fericită să-i spună soțului tot ce o îngrijora, dar acum în urechi îi răsunau cuvintele socrăsii și menționările Lizei Maximovna că Nikita știe totul. Doar mă doare capul, dragul meu. A zâmbit timid. Te rog, spune-mi, nu te superi pe mine că ți-am născut 2 fetițe în loc de fiul pe care ți l-am promis? Timp de câteva secunde, în dormitor a fost liniște, iar Anna s-a convins că bănuiala ei era corectă. S-a întâmplat ceva rău cu mulți ani în urmă, în ziua în care s-a născut copilul ei. Nu, ce spui? Eu sunt medic și mă amintesc perfect cursul de biologie din școală, a încercat să glumească Nikita. Sexul copilului depindea doar de mine și de nimeni altcineva, așa că nu am nicio pretenție, draga mea. Anna a făcut pe cineva că a crezut, dar în loc să doarmă, a început să-și facă un plan de acțiune. Va afla ce s-a întâmplat atunci în acel centru perinatal. Se va ocupa de această problemă. Fumul nu apare fără foc, nu-i așa? De îndată ce a avut ocazia, Anna a luat primul disc de la acel ecograf, pe care a fost anunțată că așteaptă un băiat, și s-a dus la o clinică privată mai puțin cunoscută, care oferea, printre altele, servicii de diagnosticare perinatală. A ales special o instituție modestă și nepromovată. Te rog, uită-te, se pare că a fost o greșeală. Cu un zâmbet fermecător s-a adresat doctorului. M-au asigurat că aștept un băiat, iar în realitate s-a născut o fetiță. Tânăra doctoriță, înțelegătoare, a înclinat capul. Ce? Încă un bărbat te acuză de toate păcatele. Sunt mulți care se supără dacă soția naște un copil de sex greșit. Și după câteva minute de vizionare a discului, Anna știa deja un răspuns devastator de clar. Nikita este cu o mare probabilitate tatăl Adrianei, în timp ce ea nu este și nu poate fi mama ei. După o lungă reflecție, Anna a făcut următoarea vizită în acel centru perinatal, de unde a ieșit cu bebelușul în brațe. S-a programat pentru o întâlnire cu medicul șef și ea însăși nu știa cum să construiască conversația. La gândul la asta, totul din interior se rupea și se strângea, dar Anna știa. Trebuie să se lămurească cu ce s-a întâmplat atunci. Trebuie. Așa cum Anna putea presupune, nimeni nu s-a grăbit să-i dezvăluie secretul primelor nașteri. Dimpotrivă, unii o asigurau că și-a imaginat totul, iar alții chiar amenințau că vor da un semnal la protecția copilului sau la psihiatru, spunând că femeia a înnebunit. A trebuit să scoată din geantă un plic cu rezultatele testului ADN al Adrianei și să amenințe că deja mâine această poveste va fi făcută publică în toate mass media. După asta, conducătorul centrului perinatal a mai rezistat puțin, iar apoi, extrem de nervos și alternând între alb și roșu, a spus: "Vă rog să rețineți, aceasta nu a fost ideea mea. Pur și simplu am fost pus în fața faptului și am fost obligată să fac asta de rudele dumneavoastră." Anna a acceptat cu greu informația că copilul a fost înlocuit. Desigur, i s-a spus că așa este mai bine, totuși nu a ieșit din maternitate cu mâinile goale, ci a născut un copil propriu, așa că nu a fost în pierdere. Dar lacrimile i-au apărut în ochi, inima îi bătea în piept ca un ciocan. Numai un lucru rămânea neclar. Cum a fost posibil ca Adriana să fie fiica naturală a lui Nikita? Cine era cealaltă mamă? Anna nu a reușit să afle asta. Cu un zâmbet urât, au scos-o din birou, spunând că au spus tot ce se putea, iar mai mult nu sunt obligați, pentru că nu o privește. Cu neliniște și confuzie în piept, Anna a venit în parc, s-a așezat pe o bancă și era gata să plângă. Totuși, viața ei s-a întors cu susul în jos în câteva săptămâni. A afla că copilul tău natural a murit în timpul nașterii și ți s-a dat altul, străin, care are, totuși, genele soțului tău, nu este un șoc? Anna era sfâșiată de gânduri și presupuneri. Și nu avea cu cine să se consulte cu adevărat. Prietenele nu o vor înțelege. Ele își cresc copiii lor naturali, ce le pasă? Numai Mila ar înțelege. Deși era atât de nebunatică, această poveste era perfect în stilul ei. Ochii Anei s-au deschis larg. Asta e. Parcă a fost iluminată în acel moment. Ele și Mila au fost însărcinate simultan. Mila și Nikita se cunoșteau. Și dacă își amintește acea conversație din clinică lângă lift, totul va căpăta sens. Și copilul Milei a murit.
Această informație Anna a aflat-o nu de la prietenă, ci de la cunoștințe comune. Și acum a căpătat o nuanță nouă, sinistră. Adriana. Adriana ei este fiica Milei. Asta este de unde au luat bebelușul. Acum toată activitatea Anei era îndreptată spre a o găsi pe fosta colegă. Nu se poate spune că a fost ușor, deoarece Mila își schimbase numărul de telefon și nu apărea pe rețelele sociale. Numai după ce a întrebat multe cunoștințe comune, Anna a descoperit informația că Mila s-a căsătorit și a luat numele soțului, și astfel a reușit să găsească pagina fostei colege într-una dintre rețelele sociale populare. Cu inima bătând, scriindu-i, Anna a așteptat cu anxietate răspunsul. Mila era copăleșită de emoție și vorbea puțin. Trăiește bine, te roagă să nu te îngrijorezi pentru ea, nu are timp pentru comunicare. Adică, în corespondență, făcea tot posibilul să-i transmită că nu dorește să mențină legătura cu Anna, tânăra femeie s-a învârtit așa și pe dincolo, dar Mila nu i-a dat numărul ei. Și atunci Anna a decis. I-a scris direct că discuția va atinge acel incident care a avut loc cu puțin mai mult de 8 ani în urmă în centrul perinatal din capitală. Mila a tăcut mult, iar apoi, spre bucuria obsesivă a Anei, a scris totuși numărul ei de telefon. Nu pot spune că sunt bucuroasă să te aud, a salutat-o pe Anna, când a sunat-o. Așa că, scuză-mă, hai să fim scurte. Ce voiai să-mi spui? Că medicii mi-au distrus copilul? Asta mă amintesc și fără tine. Nu am probleme cu memoria. Anna a tăcut, neputând să o rostească. Fiica ta este în viață. Te rog, știu, este în viață. Nikita a luat-o. În câteva minute, Anna a povestit cu o voce grăbită și intantă tot ce a reușit să afle. La celălalt capăt al firului a fost o tăcere lungă. Anna s-a gândit că Mila va închide telefonul, dar în schimb a spus: "De ce îmi spui toate acestea acum?" "De ce?" "Ca să știi," a spus Anna, luându-și răsuflarea. "Acum știu," a răspuns Mila cu indiferență și a închis. Anna nu a putut găsi liniștea câteva zile. Era atât de evident că era nervoasă, încât chiar și Nikita a observat. Nikita, care acum în ochii Anei a devenit ceea ce a fost tot timpul. Un trădător și un infidel, care umbla prin paturi cu femei, în timp ce i-a purtat cu bună credință copilul lor. "Ce te-a apucat?" a întrebat bărbatul, când, în răspuns la flirturile lui ușoare, Anna pur și simplu i-a dat la o parte mâna. "Pur și simplu nu am dispoziție dintr-un motiv oarecare." Femeia nu a intrat în detalii și a încercat să plece cât mai repede din bucătărie, pentru a nu-l vedea pe Nikita și a nu-l auzi. Mila a sunat doar în seara celei de-a 4-a zile. Judecând după viteza cu care vorbea și faptul că vorbea încet, fosta colegă se grăbea foarte mult și nu dorea să fie auzită. "Povestește-mi despre ea." A cerut atât de fierbinte, încât Anna abia și-a stăpânit lacrimile care ieșeau. "Povestește-mi despre ea, te rog, iar dacă poți, trimitem câteva fotografii sau videoclipuri." Anna a satisfăcut cererea fostei prietene, dar prietene, din păcate. A povestit în detaliu cum Adriana învață la școală, ce îi place, ce nu, cu cine se împrietenește, care sunt hobby-urile ei, ce desene animate îi place să vizioneze și cum se îmbracă. Apoi, ca și cum s-ar fi rușinat de ea însăși, a murmurat la telefon, încă nesigură că vrea cu adevărat să pună această întrebare. "Acum vrei să o iei înapoi?" "Doar sincer, Mila, te rog, sunt pregătită pentru orice. Acum mă aflu într-o stare atât de confuză, încât probabil că nici nu voi pierde cunoștința dacă îmi spui da." "Nu o voi lua," a suspinat interlocutoarea ei la celălalt capăt al firului. "Înțeleg că ea te consideră mama ei. Nikita a acționat nedrept cu mine. Ei bine, aceasta a fost voința lui, iar el va trebui să plătească pentru asta. Iar pe tine nu te consider vinovată. Ești exact aceeași victimă circumstanțelor ca și mine. Iar dacă dovedesc drepturile mele asupra fiicei și o iau, atunci Adriana va deveni și ea victimă. Iar eu nu mai vreau victime. Să rămână totul așa cum este." Cuvintele de mulțumire s-au blocat pe buzele Anei. "M-am uitat la ea, am înțeles că trăiește o viață fericită, plină de iubire, și mi-e suficient," continua Mila între timp. "Din când în când, aș dori să aud despre ea și să știu că este bine." Anei nu i-a rămas decât să fie de acord că asta va fi rațional și logic. Oricum, își iubea fiica mai mare, chiar și acum, când știa că Adriana nu este fiica ei naturală. Obiceiul sau inima de mamă, care s-a obișnuit să considere fetița carne din carnea ei și să o protejeze, nu se știe. Dar Anna simțea că are puterea să o crească pe Adriana în mod corespunzător, fără a o lipsi de nimic și fără a o distinge de fiica ei mai mică. Între timp, Anna a luat o altă decizie importantă, care a afectat toată viața ei.
Într-o zi frumoasă, a strâns lucrurile ei și ale fetițelor și a plecat de la Nikita. Pur și simplu a plecat dintr-o dată, fără a explica nimic și fără a se lungi. Când el a încercat să afle ce mușcătură a primit soția lui liniștită și supusă, de ce s-a înfuriat, Anna a râs în fața lui cu o mare plăcere și încântare. Pur și simplu mi s-au deschis ochii. Pur și simplu am înțeles cu cine am trăit tot acest timp. Nu este cea mai plăcută descoperire, știi tu. Despre ce vorbești, Anna? Ai înnebunit? Ești bolnavă, iubita mea? Nikita a încercat să o îmbrățișeze în timpul întâlnirii în parc, unde încerca să clarifice relațiile cu Anna, dar soția l-a împins atât de brusc, încât oamenii au început să se uite la ei. Nu nebunesc, dimpotrivă, m-am vindecat și acum sunt complet, absolut sănătoasă. Anna l-a privit cu încredere pe soțul ei. Nikita o asigura pe Anna că va regreta decizia ei și va veni la el în genunchi, dar tânăra femeie nici măcar nu a luat în seamă cuvintele soțului. Cu atât mai mult cu cât, curând după ce a început să trăiască cu cele două fetițe viața ei, Nikita a început să-și piardă rapid avântul și dorința de a se răzbuna pe ea. Prin cunoștințe comune, Anna a aflat că afacerile lui la muncă nu mergeau bine. Atât de rău, încât a fost nevoit să demisioneze, doar pentru a nu fi dat afară din clinică pe motiv de necorespundere. Anna nu a legat aceste metamorfose de faptul că Mila a aflat cine și cum i-a luat copilul cu mulți ani în urmă. Deși ar fi trebuit. Pentru că Mila nu a putut trece cu vederea o astfel de abuz și a început să acționeze. Numai că acum nu mai era o fată dintr-o familie sărăcăcioasă, ci soția unui bărbat respectabil, de asemenea, un antreprenor destul de influent. Nu se știe cum anume tânăra femeie l-a convins pe soțul ei să participe la hărțuirea lui Nikita, dar, se pare, a reușit. Pentru că anume el a avut un rol în a face ca acest om să aibă probleme la muncă. Ca medic, nu era excepțional, ci destul de mediocru. A contat faptul că a intrat și a studiat la Academie Medicală, iar la muncă, de asemenea, Nikita a fost angajat prin protecția tatălui. Și din această cauză, ca specialist, nu strălucea. Așa că a fost ușor să găsească pacienți nemulțumiți. Și conducerea clinicii private a decis să nu apere un angajat atât de problematic. Observând tot acest haos, Liza Maximovna nu se sătura să se supere și să se neliniștească. În opinia ei, Nora nu avea dreptul să-l părăsească pe fiul ei. Ei bine, ce dacă Anna a aflat despre aventurile lui Nikita? Trebuia să aibă mai multă grijă de bărbat, astfel încât să nu umble pe unde apucă. Și nu doar că l-a lăsat pe Nikita singur cu problemele lui, dar i-a și luat fetele. Bine, pe cea mare, Adriana, nu o trăgea inima către ea. Era cam brută și alunecoasă, dar a doua, Sonia, era minunată. Ce își permite Anna? Nu are dreptul să interzică să se vadă cu Sonia, iar Nikita nu are dreptul să interzică. Pregătindu-se în acest mod belicos, Liza Maximovna a venit odată la părinții Anei, plănuia să o preseze pe tânăra femeie și să recupereze neapărat ceva. Fie puterea totală asupra micuței Sonia. Se va asculta din nou de sfaturile nurorii. Aha, cum să nu? Sau întoarcerea Anei rătăcite în apartamentul lui Nikita, pentru a fi împreună în bucurie și tristețe, până la capăt. Femeii se părea că Anna nu va rezista, se va speria și se va întoarce totuși. Iar dacă tânăra femeie va continua să se opună? Ei bine, în acest caz, Liza Maximovna avea un argument puternic pregătit. Discuția nu a decurs bine. Anna a refuzat cu un zâmbet, dar ferm, propunerea soacrei de a se muta din nou cu fetele la Nikita. Și cererea, sau mai degrabă cerința de a-i da Sonei în weekend, a respins-o și ea. Ei bine, s-a autoinvitat. Liza Maximovna s-a încruntat și a trecut la atac. Ar fi bine, Anna, să nu te mai contrazici cu mine, ci să ai grijă de familia ta, pentru că voi face în așa fel încât să-ți iau Adriana. Ea nu este a ta. Dacă vei fi încăpățânată și necooperantă, nu vei mai vedea fetița, cum îți sunt urechile. Este o adoptată. Da, da. Liza Maximovna s-a lăsat pe spătarul scaunului, pregătindu-se să vadă lacrimi, șoc și durere pe fața nurorii. De fapt, a avertizat această mândră că nu este de glumit cu ea. Ar fi fost mai bine să facă totul pe căi amiabile și ar fi fost liniștit și calm. Liza Maximovna putea aștepta orice, dar nu ceea ce s-a întâmplat de fapt. Știu, a răspuns calm Nora fără rușine, care nu s-a clintit de la această veste. Voi ați vrut să mă surprindeți cu ceva? Totuși, ambele fetițe sunt ale mele, naturale și iubite. Ce Adriana, ce Sonia. Asta pentru tine, fetița mea, este ca un os în gât. Și tu stai atât de calm și îmi spui asta? A sărit în aer Liza Maximovna. O mamă normală.
O mamă normală ar reacționa diferit. Înseamnă că eu sunt anormală. A râs deschis Anna de ea. Dar eu sunt mamă și am dreptul meu. Ați băut deja ceai? Pentru că ar fi bine să ieșiți. Sonia, e timpul să dormi, iar cu Adriana vom face o lucrare pentru școală. Toate cele bune, Liza Maximovna. Niciodată o femeie nu s-a simțit atât de umilită și călcată în picioare ca în acele momente, când Nora o conducea spre ieșirea din casa părinților ei.